Salutare tuturor, sunt Ionuț de la Samsung Mobiles România, iar azi vă voi vorbi despre Samsung Galaxy Note 2, mai exact despre ceea ce îl definește ca dispozitiv și îl face unic pe piață în acest moment, S Pen-ul. Ca și la Samsung Galaxy Note 1, la Galaxy Note 2 regăsim locașul pentru S Pen în partea dreaptă a telefonului cu acces din partea inferioară. Este mult mai comod, mult mai ușor de scos din locaș. S Pen-ul a beneficiat de îmbunătățiri, printre care dimensiunile. Se vede clar că este mai mare, mai gros, acum este mult mai ușor de ținut în mână, aproape exact ca un creion clasic. Butonul pentru funcțiile secundare este și el cât se poate de accesibil și ușor de apăsat. De asemenea, vârful acum este dintr-un material ușor moale, un cauciuc ușor moale, care îi permite recunoașterea mult mai precisă până la 1024 de nivele de presiune. Voi băga la loc S Pen-ul în locaș doar pentru a vă arăta faptul că în momentul în care acesta este scos din locaș, primim atât o notificare în zona de notificări, cât și faptul că suntem duși în pagina dedicată S Pen-ului din interfața Samsung pentru Android TouchWiz. Observăm aici o serie de scurtături către șabloane care să ne ajute să fim ori mai productivi, ori mai creativi, dar și faptul că în zona inferioară a ecranului scurtăturile standard pentru telefon, agenda, mesagerie au fost înlocuite cu aplicații care beneficiază de suport pentru S Pen și care au fost utilizate recent împreună cu S Pen-ul. O altă variantă ar fi fost ca din meniul de setări din meniul de setări al telefonului să fi configurat S Pen-ul, care are propriul lui meniu de setări în telefon, să-mi deschidă aplicația S Note în modul pop-up, așa cum voi face acum, da? Lucru care este foarte folositor pentru cei care vor să ia notițe rapid. Efectiv scoatem S Pen-ul și putem scrie instantaneu sau desena sau funcție de ce avem nevoie. Nu știu dacă se poate numi desenul ce am făcut eu acolo, dar să fiu sigur nu salvăm. Așa cum v-am zis, în rândul inferior avem aplicațiile care au funcționat cu S Pen-ul. Clasicul deja Note S, care a fost introdus odată cu Samsung Galaxy Note 1, la fel foarte multe șabloane care să ne sporească productivitatea, sau pentru cei care preferă să plece de la zero, șabloane goale, da? Putem desena direct. După cum observați, sunt foarte multe nivele de presiune, funcție de cum țin S Pen-ul înclinat sau nu. Avem și varianta recunoașterii de text. Da? De exemplu, dacă vreau să scriu, dar la cum scriu eu, nici eu nu mi-l recunosc apoi telefonul, plus că el este setat acum pentru limba română și cu toții știm ce înseamnă autocorectul. De asemenea, am văzut aici că avem shortcut către galerie, scurtătură către galeria de fotografii. Mă veți întreba, ok, bun, ce fac cu S Pen-ul în galerie? E simplu. Odată cu Galaxy Note 2 a fost introdus facilitatea Air View. Cu alte cuvinte, nu trebuie să mai deschid un folder pentru a-l previzualiza. Țin cam la 1 cm distanță S Pen-ul, da? Să și observă un punct albastru care mi apare pe folderul deasupra căruia țin S Pen-ul și îmi apare un preview cu fotografiile care se regăsesc înăuntru acelui folder. Sau când vine vorba de videoclipuri,
cer scuze, să dăm play. Când vine vorba de videoclipuri, plimbăm deasupra timeline-ului S Pen-ul și ne arată previzualizare a momentului la care dorim să ajungem. Mult mai util decât să ținem minte minut, secundă și apoi să stăm să căutăm. Da? Observați faptul că pot folosi și introducerea tactilă în momentul în care am S Pen-ul scos. De asemenea, pentru artiști digitali, la ei fac referire, S-Note, funcție de operator și de țară, vine preinstalat cu Sketchbook Mobile de la Autodesk, care, din ce am văzut, este alegerea artiștilor digitali. Da? Funcție de cum apăs sau cum mi-am setat pensulele, să le zic așa, brushes, micșorăm, da? Funcție de cum mi le setez, v-am spus, nu desenez și mai bine mă zgălesc să nu mă fac de râs. Ieșim de aici. Bun, ce mai facem cu S Pen-ul? Acum o să vă arăt o treabă foarte folositoare pe care eu o folosesc. Să zicem că vreau să creez un colaj sau vreau să ilustrez o notă S și îmi trebuia logo-ul Mobilers. Aici intervine acel buton pentru funcțiile suplimentare de care vă spuneam mai devreme. Să zicem că suntem în browserul de internet, ținem apăsat butonul, facem o selecție în ecran, înconjurăm efectiv ce avem nevoie, aceasta va fi afișată și apoi o trimitem către S-Note, da? Și în momentul în care creăm o notă goală, ne va fi inserat și clipul pe care l-am făcut din imaginea de pe internet. Bineînțeles, acum dacă stăm să ne apucăm să-l pigulim, putem șterge, putem frumos să-i dăm o formă fără să rămână cu marginile respective. Acesta ar fi un exemplu despre ce se poate face cu butonul secundar. Sunt o serie de gesturi care pot fi configurate pentru acces rapid direct cu S Pen-ul, cum ar fi ținem butonul apăsat și glisăm ecranul, ne va apare o serie de scurtături pe care el deja le are predefinite sau ne putem predefini scurtăturile noastre, sau dacă vrem să capturăm un ecran al telefonului, ținem S Pen, butonul apăsat pe S Pen și atingem ecranul cu S Pen-ul și ecranul este capturat, gata de editare sau partajare directă către rețele sociale sau e-mail sau către unde avem nevoie. Cam atât despre S Pen. Pe scurt, acum, acesta are foarte multe funcții, iar pe zi ce trece, datorită suportului Samsung către dezvoltatori, din ce în ce mai multe aplicații se pot regăsi în magazinul Play, aplicații care să beneficieze la maxim de potențialul S Pen, cum este această aplicație pentru copii, Drawmania. Efectiv, copilul desenează jucându-se. Vă mulțumesc mult și nu ezitați să apăsați butonul abonare.